Mă aflu în cea mai nouă și cea mai mare locație din Soveja, Perla Luxury Resort, pensiunea care în curând își va deschide porțile pentru oaspeți. Așezată într-o zonă cu priveliște deosebită, această locație poate satisface chiar și cele mai rafinate gusturi. Este un proiect ambițios, construit nu doar cu resurse financiare consistente, ci mai ales cu mult suflet, pasiune și respect pentru calitate. Perla Luxury Resort nu este doar o pensiune, este dovada clară a unei viziuni și a dorinței de a oferi servicii de înalt nivel tuturor celor care aleg să viziteze Soveja. Astăzi vă prezint o locație cu adevărat specială, capabilă să răspundă tuturor așteptărilor, inclusiv celor mai exigente. Soveja are în sfârșit unități de cazare moderne, pregătite să primească turiști la standarde ridicate. În perioada următoare vă voi prezenta personal aceste locații excepționale care contribuie la o transformare a comunității noastre într-o destinație turistică competitivă. Perla Luxury Resort din Soveja își va deschide porțile în cel mai scurt timp. Iar dacă vă gândiți să petreceți sărbătorile de iarnă într-un loc de poveste, vă dau un sfat din inimă. Alege Soveja, alege Perla Luxury Resort.